Suntem în Muzeul Comunității Bulgare din Târgoviște, muzeu organizat și păstrat de către Asociația Zaedno a bulgarilor din Târgoviște. Au participat la expoziția noastră de la Palatul de la Potlogi și acum vă arătăm câteva imagini frumoase ca să vedeți de unde au apărut costumele pe care le-ați văzut. Mai întâi să o întrebăm pe doamna Lucia Costache câteva lucruri despre Asociația Zaedno. De când funcționează asociația? Asociația este făcută imediat după Revoluția din 89. În anii 90 au fost câțiva inimoși care s-au gândit că această comunitate trebuia unită cumva și trebuia să fie reliefate obiceiurile, tradițiile și tot ceea ce a însemnat patrimoniul acestei comunități bulgărești. Asociația s-a numit Zaedno, înseamnă împreună, este Asociația Bulgarilor din Târgoviște și ne străduim să păstrăm cât putem și să transmitem copiilor și nepoților noștri obiceiuri, tradiții, chiar și culinare și tot ce am moștenit din frumusețea pe care ne-au lăsat-o bunii și străbunii noștri. Iar muzeul de cât timp funcționează? Muzeul undeva din 2009-2010 au început să apară primele exponate și tot așa fiecare din podurile caselor, din locuri de păstrare au fost aduse aici tocmai pentru a fi admirate de toate persoanele care doresc să afle mai mult despre tradițiile și porturile noastre. Oricine poate vizita muzeul? Muzeul poate fi vizitat cu o singură rugăminte, să fim anunțați și să fim prezenți, deoarece aici este doar voluntariat și noi suntem la solicitarea celor care doresc să vină să ne facă onoarea de a ne vizita, suntem prezenți. Vă mulțumesc! Asta este unul dintre afișele noastre, un costum bulgăresc minunat cu trandafiri atât de caracteristici Bulgariei. Prin fereastră puteți vedea și biserica ansamblului brâncovenesc de la Potlogi într-o zi superbă de vară.